Ce facem aici, Dana? Ce să facem? Facem styling pe gustul meu. Și al meu. De aceea am acceptat provocarea lansată de Afi Cotroceni de a construi ținute în 4 stiluri diferite. Adică cum? Pe gustul meu sau cum îți place ție? Fiecare cu interpretarea ei. Super! Vezi că nu o să mă abțin de la feedback. Ok! Hai, provocarea acceptată! Bun, înainte să plecăm la shopping, să știi că prima temă este să pornim de la o piesă clasică. Am ales geaca neagră de piele. Fiecare avem de construit câte 2 ținute. Perfect! Mergem? Hai! A fost foarte ușor astăzi la shopping, am găsit rapid piesele pe care mi le doream. Tema 1 a fost construcția unor ținute în jurul gecii negre de piele, pe care o veți vedea purtată de 2 vârste diferite, în stiluri diferite. Dar hai să vedem ce și-a ales Dana. Dana? Ta-da! Deci, Dana, îmi place foarte mult ținuta, dar spune-mi de ce ai ales-o. Am ales-o deoarece este simplă, sexy și îmi place că geaca asta de piele chiar echilibrează tot look-ul și mi-am ales și niște sandale simple negre cu toc nu așa mare, dar este totul cum mi-am dorit. Tu de ce ți-ai ales? Da, din aceleași motive. Eu am plecat de la ideea că, în primul rând, vreau să mă îmbrac comod. Îmi place ideea asta de piele cu un alt material. Țin foarte mult să fie încălțămintea și comodă, dar și foarte modernă și mi-au plăcut sandalele astea care sunt cu niște barete care lasă să se vadă tot piciorul. Și o ținută în care mă simt foarte în largul meu. Vedem și ținuta următoare? Hai! Ne-am întors cu a doua ținută. Amândouă purtăm în continuare geaca neagră de piele, doar că de data asta am dus ținutele în cu totul alt registru. Dana, ce ți-ai ales? Eu mi-am ales setul acesta mint green. Vezi că nu e mint green, e sage green. Ok. Acest set sage green cu clutch-ul acesta care este și magnetic, pantofi negri și aș purta asta într-o seară de weekend în care mă văd cu prietenii, la mine, o terasă. Da, asta urma să te întreb. Eu mi-am ales o ținută tot de weekend, dar mult mai casual, o ținută de zi, în care am plecat de la ideea că o să port un tricou, o să fie o pată de culoare, iar cel mai mult îmi place că am reușit să găsesc niște Adidas care se asortează. Mi-mi place foarte mult ideea asta de a purta la orice fel de ținută, primăvara, tenis sau Adidas albi. Acestea au fost cele 4 ținute pe care le-am construit în jurul gecii negre de piele, pentru 2 vârste diferite și în stiluri diferite. Și să nu uitați să ne ziceți în comentarii ce outfit v-a plăcut cel mai mult.